Iau, timpul slăbește trupul, niciodată sufletul. Când uit să mă bucur de viață, îmi arată cum. Uneori e dur, o lecție de ținu minte. De multe ori e dulce camerele din plăcinte. Spre cer întinde o mână și te iau din zbor. Să mergem amândoi departe, dincolo de nori, spre viitor și tot ce-am proiectat acolo. Surprinzător câți aleg să nu schimbe decorul. Viața mea în epitete, mare figură de stil. Raporii mor de ciudă când au cum le descriu. Lasă-mă, tată, să fiu ce-am modelat universul. Știi că nu-mi pasă de nimeni, nu iubesc cum ne iubești tu. Mie mi-ai dat cuvintele și după muzica lui frate mi-ai dat un laptop și o minte rea. La toți le-ai dat câte ceva, dar unii nu înțeleg. Trece viața pe lângă ei și ei se învârt în cer. De asta mă întreg numai cu mine, pe mine mă alerg. Că vin tot felul de zile, pe toate le iau în piept. Superputeri născute dintr-un defect. Viața e ca un carusel, bucură-te de moment. Pe unde treci, fi sigur că te ții minte. Nu fi genul ce bârfește imediat după ce închide. Nu fi genul ce se vinde pe metale lustruite. Că nisipul din clepsidre nu ți-l dă nimeni apoi. Eu din noroi am reușit să strălucim. România, țara mea de film, viața mea de film. Că vezi ca noi, vezi că noi ne ocolim. Că suntem competitivi, inevitabil ne ciocnim. Din suflet strict, cum facem să ne însuflețim? Inimile noastre fric, dar nu mai știm să iubim. Sunt rupt pe timp, dar până când îmi revin, zim tu de unde ne știm, că nu mi-amintesc nimic. Eu m-am hotărât ce-mi doresc de la viață. Sunt clipele neprețuite pe care le ține minte. Lasă-i să țipe mie, lasă-mi liniștea. Vreau doar apusuri aprinse pe o plajă undeva. Mai dă-i din fața mea că-s numai figuri prefăcute. Au văzut prea multe filme, dar n-au înțeles prea multe. Dă-mă pe unde umblă oamenii frumoși la suflet. Vreau să fiu și eu ca ei, lumină printre atâtea umbre. Și sticle nu-s de ajuns și creierul s-a scurs. Un fum și mă duc sus pe unde umbla mai de mult. Cum mă știi tu, jur că nu mă știe nimeni. M-am ținut cât am putut, tare alături de tine. Doar că mă gândesc că vine să vomit, s-a terminat. Mâine la prima lumină o să vezi că am plecat. Ce s-a întâmplat, s-a întâmplat. Am pus în pahar din suflet că am ținut neapărat să le zic să nu mă uite. Dar știi cum e când se umple, începe să dea pe afară. Cu cât mai adânc paharul, mai tare pare să doare. Lacrimi și aripi de ceară, prea puțin care le cred. Noi e atât inioară, te zbrăga și piept la piept. Anii trec, câteodată și iubirea. Ca o rană pantajată, rămâne doar amintirea. Timpul ți arăci privirea, probabil la fel și mie. Că e criminal ca tine, ucid orice amintire. Pe față mea lăsa fire albe printre toate alea negre. Îți zic că mi-e dor de tine, îmi zici că nu-ți vine a crede. Mereu am fost diferiți, dar credeam în magnetism. Și mai credeam că ai înțeles că toată viața mea e un vis. Pe tărâmul interzis, trag din spliff și când la harpă ochii aproape închiși, deschiși pe partea cealaltă, n-alerg după mărunțiși. Prin balenele de coadă de aici din cetatea Tomis, unde trăiau zei odată. Viața e ciudată câteodată zi de nu. Unii își doresc o barcă sub o fiartă și un iglu. Alții își doresc un Ferrari și o vilă pe Costa Azura. Eu îmi doresc să treacă timpul mult mai lent decât acum. Totdeauna a fost vorba și de bani. Că am vrut să trăim cu lumea și ca lumea sume mari. Goana asta după numerar, nu mi-e clar un singur lucru. Vinzi tot timpul pentru bani, când ai bate mai și bucuri. Flori și fluturi, mirosul de scoici și algă. O plimbare cu o barcă pe scăruși și care latră. O sticlă de vin și o cioată, o femeie dezbrăcată. Fiecare cât o cască, piesa voastră preferată. Viața e marfă, viața e artă, viața e complicată. Iubește viața că nu știi după ce te așteaptă. Atât de random, nu știi cine e următorul. Se termină dintr-o dată, zici că ai stins televizorul. Stau la umbra unui pom cu o cafea și un chiștoc. În buzunar 1 milion, mă bate gândul să-i joc. Credeam că n-am avut noroc, dar am realizat cât de mult am. Că m-am uitat în jurul meu și am văzut ce probleme n-am. Plus că am exact ce îmi doream, inspirație, libertate și bineînțeles pe tine. Plus încă o jumătate, o să las totul în spate și o să plec cu voi departe. Unde iernile-s mai blânde, valurile mai sărate. Adio singurătate, îți mulțumesc pentru tot. Drumul nostru se desparte, lasă-mă să plec, te rog. Că am aprins în piept un foc și n-aș vrea să se mai stingă. Inima asta împietrită a început iarăși să simtă. Nimeni nu mă știe cum mă știi tu. Privirea tare ce-mi îngheață sufletul. Știi că nu am cum să renunț acum. Am alergat mult să ajung unde sunt. Nimeni nu mă știe cum mă știi tu. Privirea tare ce-mi îngheață sufletul. Știi că nu am cum să renunț acum.
de fapt eu vreau mai mult. Vreau mai mult. Când de fapt eu vreau mai mult. Vreau mai mult.